Deși există multe moduri în care poate fi recuperat argintul din filmele foto, cea descrisă aici este de departe una dintre cele mai ieftine și mai la îndemâna oricui. În cazul de față am folosit un film foto de 36 de mm, însă la fel de bine poate fi folosit orice fel de film, indiferent de proveniența lui. Developat sau nedevelopat, alb-negru sau color, foto sau radiografii, diapozitive sau peliculă de film. Pentru început, filmul trebuie tăiat în bucăți mici cât să încapă în paharul care conține prima soluție folosită, cea de hipoclorid de sodiu, care nu este altceva decât înălbitorul folosit la spălarea rufelor. Acesta se utilizează nediluat, iar bucățile de film sunt înmuiate cu ajutorul unei pensete până când devin transparente. Se scurg cât mai bine și apoi se clătesc într-un alt pahar cu apă distilată. Dacă folosiți prea puțin hipoclorit, la un moment dat veți vedea că filmele nu se mai decolorează complet, iar acesta este momentul fie să schimbați soluția, fie să adăugați hipoclorit de sodiu peste cea veche. Pentru operativitate am încercat să introduc mai multe bucăți de film în această soluție și să le scot pe rând, însă nu a fost o idee deloc bună, deoarece dintr-un motiv sau altul am observat că filmele ce stau mai mult decât este cazul în soluția de hipoclorit nu se mai decolorează complet. O primă tranșă de filme, de această dată radiografii, am stricat-o până să-mi dau seama că de fapt nu toate așa zisele filme de acest gen sunt realizate prin metoda foto. De fapt, ce se întâmplă? Filmele foto nedevelopate au ca substanță activă iodura de argint depusă pe o peliculă de plastic ce reprezintă filmul propriu-zis. În cazul celor developate, această iodură a fost transformată în argint metalic cu ajutorul soluțiilor de developare. Odată cu evoluția metodelor de imprimare digitală, multe dintre aparatele RMN actuale nu mai folosesc metoda foto, ci filmele sunt imprimate direct pe o imprimantă cu cerneală, iar acestea nu mai conțin argint. Pentru a face o primă distinție între cele două tipuri de filme, cele imprimate au contraste mult mai mari și de multe ori nuanțe diferite, de verde sau chiar albastru, nemai fiind negre cum sunt cele foto. Testul suprem este încercarea de a curăța această cerneală cu ajutorul acetonei, însă atenție că deasupra peliculei de cerneală se mai află un strat protector care însă nu poate fi îndepărtat foarte ușor decât tot cu ajutorul soluției de hipoclorit. Dacă după îndepărtarea acestui strat pelicula poate fi ștearsă cu acetonă, atunci acel film nu conține argint. În fine, după decolorarea tuturor bucăților de film în soluția de hipoclorit, aceasta trebuie mutată într-un pahar mai înalt împreună cu apa distilată în care au fost clătite filmele și lăsate împreună la decantat pentru circa 6-8 ore. La finele acestei perioade, toată clorura de argint formată în urma reacției cu hipocloritul de sodiu, fie a argintului metalic de pe filmele developate, fie a iodurii de argint de pe cele nedevelopate, se va depune într-un strat subțire la fundul paharului. Soluția limpede de deasupra trebuie îndepărtată cu mare atenție cu ajutorul unui furtun de diametru cât mai mic, ce a fost inițial umplut cu apă. Cele două capete ale furtunului au fost introduse pentru început în paharul ce trebuie golit, iar apoi unul dintre aceste capete mutat într-un alt vas aflat sub nivelul primului. Sub nicio formă nu încercați să trageți cu gura prin capătul liber al furtunului, deoarece hipocloritul de sodiu, dacă ajunge în gură, vă va asigura un drum rapid la spital. La fel, nici golirea prin înclinarea paharului nu o încercați, deoarece veți tulbura foarte ușor precipitatul de clorură de argint, care va ajunge astfel la gunoi. Așa arată clorura de argint obținută în urma extracției de pe un film foto nefolosit. După această operațiune, pregătiți o soluție de circa 10-12 grame de hidroxid de sodiu în apă distilată, amestecând bine până la dizolvarea completă. Concentrația nu este critică, însă nici să nu faceți economie de hidroxid de sodiu. Mr. Muscle folosit aici nu este nimic altceva decât hidroxid de sodiu. Dacă nu se produce dizolvarea completă, filtrați soluția de hidroxid de sodiu cu ajutorul unui filtru de hârtie de la filtru de cafea. Soluția clară de hidroxid de sodiu adăugați-o peste precipitatul de mai înainte și încălziți amestecul pe o plită electrică menținând temperatura soluției la circa 80-90 grade Celsius, agitând din când în când până când își schimbă culoarea în negru. Operațiunea aceasta ar trebui să dureze circa 10-15 minute. În acest fel, clorura de argint de mai înainte s-a transformat în oxid de argint. Adăugați un volum de apă distilată de circa 4 ori mai mare decât volumul soluției inițiale și lăsați iarăși la decantat pentru circa 6-8 ore. Având în vedere că toate sărurile argintului sunt fotosensibile, de această dată cel mai indicat este ca decantarea să se facă la întuneric. Altfel, sub acțiunea luminii, oxidul de argint se va descompune încet în argint metalic și oxigen, iar gazul astfel format va încetini sedimentarea. La finalul celor 8 ore trebuie repetată procedura de golire cu ajutorul furtunului, la fel ca prima dată. De această dată așa arată oxidul de argint obținut.
Cu ajutorul unui compas, a unei sticle de ceas sau a unui pahar, desenați și decupați din hârtia unui filtru de cafea un disc cu diametru de circa 4-6 cm din care veți confecționa un filtru pentru filtrarea oxidului obținut. Nu folosiți un filtru sau o pâlnie de diametru prea mare, deoarece o parte din oxid va rămâne în porii hârtiei și cu cât suprafața acesteia este mai mare, cu atât veți pierde mai mult argint. Filtrarea este una simplă, gravitațională, adăugând din când în când câte puțină apă distilată în paharul cu oxid de argint, cât să-l mobilizați pentru a putea fi turnat în filtru. La final, oxidul de pe hârtia de filtru trebuie adunat cât mai bine cu ajutorul unei spatule și mutat într-un creuzet. Eu aici am folosit un creuzet metalic, însă ideea nu a fost una foarte fericită, deoarece o mică parte din argintul format a aderat la acesta, făcându-l extraordinar de greu de recuperat. Varianta optimă este cea în care folosiți un creuzet ceramic. La început trebuie încălzit încet, până când pasta adăugată pierde toată apa, apoi puternic și adăugând puțin borax. Cum cantitatea de argint obținută de pe un singur film foto a fost foarte mică, am fost nevoit să adaug un mic bob de argint metalic, cât să ajute la captarea particulelor foarte mici de argint formate prin descompunerea termică a oxidului de argint inițial. Acest bob de argint adăugat a fost cântărit inițial și avea masa de 46 de miligrame. Cum temperatura de topire a argintului este de circa 962 grade Celsius, iar încălzirea inițială a fost făcută pe o butelie cu butan propan, a mai fost nevoie de încă o sursă suplimentară de căldură și de adăugarea unei noi cantități de borax. Rolul acestuia din urmă este de a înlătura oxizii de la suprafața metalului topit, favorizând contopirea mai multor micropicături de metal într-una singură. Cât încă metalul este fierbinte, acesta trebuie desprins cu ajutorul unei spatule. După cântărirea argintului obținut și făcând diferența față de cel adăugat inițial, am obținut un bob de argint cu masa de 64 de miligrame, ceea ce este destul de aproape de valoarea de 1,5 grame pe metru pătrat de film, care este cantitatea medie de argint conținută de un astfel de film foto. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați și veți primi notificări de fiecare dată când voi încărca filme noi. De asemenea, aștept orice fel de comentarii, sugestii sau întrebări, iar un share este oricând binevenit. Mulțumesc!